Îți poți schimba viața în 10 luni? Slăbește 38 de kilograme. Tatiana Vesti nu s-a lăudat niciodată cu o siluetă de model. Însă a început să crească în greutate necontrolat după ce a devenit mămică. A ținut tot felul de diete, dar recupera rapid kilogramele pierdute. Așa că metoda Unica Sport a fost exact ceea de ce avea nevoie. Chiar o cunoscută, adică a insistat că eu să vin, să încerc norocul deodată la concurs, pe urmă, dacă nu reușesc, merg mai departe, adică am avut mare noroc de ea. Îi mulțumesc chiar și în ziua de azi. Am fost o perioadă slabă, după care am avut o intervenție chirurgicală, după ea am prins mă îngraș, adică până atunci am fost normal. Cu soț când m-am întâlnit chiar eram slabă, chiar poate că acum poate încă mai slabă. Puteam să mănânc și noaptea și la două și dacă învățam noaptea îmi se făcea foame. Adică nu e corect că trebuie de mâncat pentru doi, că trebuie de mâncat să facem lapte. Nu e corect. Asta nu e corect. M-am convins pe mine că nu e corect așa ceva. Nu a fost obișnuită să-și calculeze caloriile. Dulciurile, produsele de patiserie și salamurile făceau parte din meniul zilnic. După naștere însă lucrurile au luat o cu totul altă tornură. Cele 40 de kilograme în plus au transformat-o dintr-o femeie plină de viață în una complexată, iar oglinzile și vitrinele magazinelor au devenit pentru Tatiana o tortură. Eu când eram în starea în care eram, nu aveam poftă de nimic. Adică eram casnică, vroiam să stau în casă, nu mă vadă nimic, nu mă arăte la nimic, nu știe nimic eu așa de cum am fost, adică... A avut nevoie de 10 luni pentru a-și schimba viața, corpul și mentalitatea. Iar după pierderea kilogramelor în plus, laudele și privirile drăgăstoase din partea soțului au devenit o normalitate. Am revenit, cred că cea care eram dinaintea, când eram domnișoară, cred că am revenit. Adică după starea de spirit m-am făcut mai. A fost greu pentru că organismul era obișnuit, e clar că mă trăgea. E cum să vă spun, mai gustam eu din câte ceva și mă tenta, nu mă limitam eu chiar la tot. Dar ce mi-a fost greu? În principiu mâncam multe dulciuri, mâncam multe halva. Iată de la ce m-am îngrășat eu foarte tare, că e foarte caloric. Mă strădui ca să organizez timpul în așa fel că eu să reușesc tot. Să fac mâncare soțului, în special, că soțul nu mănâncă ce mănânc eu. Fac mâncare copilului, că la fel trebuie să-l respect cât e cât regine. Fac mâncare pentru mine, fac ordine și reușesc și la sport. Faptul că a ajuns pe podiumul Miss Unica Sport a făcut-o să fie mândră de ea.